împreună. Sunt din nou aici, cum v-am promis. Și suntem pe o mapă ciudată. A descoperit acest prietenul meu. Deci că trebuie iată în mapă mobil de număr. Se pare că am găsit o lună. Așa? Și o să o multiplicăm. Să avem Nu, toți. Taos, nu, ești prost. Cum să multiplicăm acum? 10 ani. Poți. Bă, tăcești, bă. Lasă. Nu știu ce are el cu multiplicatul lui, el tot caută pe necum să multiplicheze, dar cum să găsească? E cam imposibil, taci. Ați văzut, am mai luat odată mapa asta și m-am dus într-un templu din deșert și am murit. Și Da. o luăm de la început. Și aștept mapa aceea, că am murit și aveam toate chestiile necesare și asta este. Ce să zic. Voi filma acest episod de 10 minute și după cum vedeți suntem pe versiunea 14.0 Build 7. Alpha Build 7. Iată, build. Așa scrie. Și de-abia așteptăm să se facă, Nu sunt prea multe chestii, noi vrem să apară ochii de Enderman și să mergem în End și să batem dragonul. Și normal că să filmăm chestia asta. Și de-abia aștept. Trebuie să se actualizeze repede Minecraft-ul, că nu am mai făcut un update de 5 zile și de asta. La asta mă refer. Și să zic. Eu am găsit un cactus în savană. Sunt aici cu Ali. Salut, ce faceți? Cum am zis că o să fim în fiecare episod, cum v-am promis. Și sunt și cu Sebi. Hei, Uitați chat-ul. Sebi Romanu join the game. Și ce să zic, de-abia aștept. oale cu băi. O să pun undeva la 2-3 videoclipuri pe zi. O să facem și PvP. O să facem și mapă de construit, parcurs, orice poate o să fac, pot să filmez. Facem trebuie beta, numai să se deschidă iPixel-ul de procese din. Da. Și o să fie mega extra super fain. Mă duc să iau un pic de sand, că am nevoie. Sunt aici la templu, cum v-am zis că aici este un templu și mai este unul. L-am văzut eu. Ok. Și ce să zic? Ce faci Ali? Parle. La mine e de un Am minut, nevoie de pentru 2 minute. niște bucăți de lună. Ok. O să sărim aici. Facem o riscare de moarte. Cine nu vrea moarte? Iii. Moartea. Bun. Ok. Diamant. Perfect. Ok, băieților, diamante. Câte diamante? 3 diamante. Cam în cop. Normal că fac. Și nu vă dau la niciunul. Ca să facem totalul de legă. Enchant-uri și toate astea. O mai durează până găsim. Bravo, boss. 5 diamante. Ce ziceți? Cred că nici nu ne trebuia nimic mai mult. Una fel de diamonțe. Am dat să jucăm pe episodul în primul episod. Da, și după cum vedeți, am skin-ul lui Max. Nu v-am zis. Dacă vreți să-l descărcați și voi, scrieți pe Google Chrome, scrieți download skin X-Later, download skin cu cine vreți voi. Când vine chiar să facem o fermă de fier, Bineînțeles, o să facem și parcurs. Da, astăzi am să mai pun și PvP și parcurs. Și da, cam atâta pentru astăzi. Eu zic că e de ajuns 3 episoade puțin. Nu hai să mergem la asta. eu vă aștept ăsta. Eu căutare de Luna, ok? Bine. Omoară 3 oi, facem fac. Din unul o să mă să ne fac un capul de gori. Am mai văzut eu un templu. Uitați pe acolo. Așa. Și asta mergem acum să luăm ce găsim. Sper să găsim
găsim fier, că chiar avem nevoie de fier. Da, am început de la 0. Da, am să le dau și la băieți, la băieții mei, la fiecare câte un târnăcop de fier. Și da. Bun, ești un care ca să stau. Este pe să nu-mi dea către filmarea. Ei, aici vreau să mă uit eu. Se aud unii oameni de afară, este dimineața, toată lumea este pe afară, știți? Și de asta. Este ora... Nu este chiar așa de dimineață, este 3 și 40 de minute. Nu este chiar așa de dimineață, dar totuși am zis așa. Hai că am să vă arăt skin-ul lor, al lui Eu am de timp să filmez. Ali și Sebi, când eu găsesc. Și uitați, sărani, prietenii mei cei mai buni. Nu i-am mai văzut de când mă știu, sărani proști. Și o să ne ajute să vedem. Ali plantează în aplicată. Nu mi-a dat semințe. No, uitați, hai să vă arăt skin-ul lor. Am semințe. Treceți-mă încoace. Însă cartofii nu sunt semințe. Steve este Sebi, de fapt invers. Steve este Ali și Sebi Romanu este normal ca Sebi, nu? Ali, vină cu mine. Ușica. Și filmez de 6 minute deja, mă. Poate 5 minute 40. În primul episod nu o să facem prea multe lucruri. O să ne prezentăm, Eu fiecare până la un mine o să episod, vedeți asta. 2 episoade pe timpul de mult. Ale deocamdată încă nu filmează. O să mă decid că nu o să am această senzație nebună de YouTube. Ce senzație, mă? Mă scuzați. Bă, unde-i mă templul ăla? Trece, Ali. Sus în spatele tău. Puteți să vedeți un skin foarte șmecher. Și v-am zis cum să descărcați. Puteți să opriți filmarea. Nou. Da. Pe acest canal. Uitați templul. Ali, știi ce facem? Eu mă duc jos și tu trebuie să spargi bucata aia, ok? Da, ok. Stați-mă un pic să iau un pic de sen, că am nevoie. Iau și eu? Dacă vrei. Da, vreau. Am nevoie ca să urc înapoi după ce cobor. Da. Ce să zic? Bun. Nu mă. Ok. Și o să fie o lume de survival obișnuită. O să facem episoade foarte frumoase, să zic așa. Și de... Deocamdată noi o să stăm în sat. Da, nu o să ne facem momentan în casă, că nu prea îi văd rostul. Ali, vino în templu. Imediat. Am ajuns. Da, și o să fie fain. Să... Stai, nu acum. Bine. Stai că zic eu până. Eu mă duc în pește. Eu mai am niște nisip. Poți să spargi. Eu mă duc în pește. Bun. Le spargi? Da. Ok. O să facem niște băști de afară. O să facem multe chestii, o să explorăm mapa. Eu cred că o să-mi fac casă, dar nu sunt sigur. Ok, am luat chesturi și pentru Ali. Mulțumesc. Facem golden apple-uri. Da, dar trebuie să găsim și mere, bineînțeles. Din păcate nu s-a făcut nici wither-ul. Foarte nașpa. Da, dar vreți să-mi filmăm și un episod cum batem Păi cine o strica mă aici? Unde? O să le plece frumos ca Cine o strica mă ăsta? Nu știu. Creeper. Nu a fost pe difficulty. Nu, hai acasă. eu mă duc în pește. No, ce ziceți băieți? 5 diamante, ce ziceți? Foarte perfect. O să avem nevoie de surpreze. Ali, ia chest, că ai și tu nevoie. Mersi, fain. Bun, tot ce mai am nevoie este un crafting table. Sper că mă auziți, că dacă nu trebuie să închid filmarea și să fac din nou de la început și cam nașpa. Și nu. O să mergem din primul episod să ne alegem o casă de aici. O să stau cu Ali în casă, dacă vrea. Vrei să stăm în casă, bă? O să stau cu tine în casă deocamdată, până când o să mă decid că vreau să fiu pe cont propriu.
Dar ca să nu să mi-o fac așa departe de sat. Ali, du-te la crafting table-ul din casă, ok? Din casă. Ok. Până o să mă decid. Bă, asta e casa noastră, Sebi. Până o să mă decid când o să... Nu, o lăsăm pe mă Sebi țin să pe stea picioare. aici. Unde? În casa asta care stai tu, noi trebuia să stăm, boss. Las că nu-i bai, merem cu Ali și stăm în... Ali, nu sparge nimica din casa asta, că aici o să stăm noi. Bun, boss, pe Hai spate. înăuntru. Ai crafting, boss. Pune crafting-ul aici, mă. A, dar trebuie să facem un... Ok. Eu Nu pun... vreau să facem așa de... Boss, pune spat. N-am pat. Ok, am să opresc un pic filmul. Am revenit, m-am dus doar ca să omor niște animale și hai să ne facem pat. Ca să facem nani puișor. Sebi va ieși un pic de pe server, îl rugăm frumos. Ești, te rog, ca să dormi, Sebi, să se facă zi. Ești, te rog. Ești. Și pe asta o să facem și câteodată niște false. Ce să zic, de aștept. False, da? Hopa, așa. Și o să le facem troll la băieți, ei o să ne facă nouă, o să murim cu TNT-uri. O să facem un ton de mob. Da, până când o să găsim un spawner. Da, o să facem o treabă Ce să facem distractiv. unde te duci? Bă, dă-i level băieți și pune-te din nou. Unul de mob o să fie din stat. Da, și momentan nu putem să jucăm pe dificultate că suntem nabi, abia la început suntem. Oh. Da, n-avem nici mâncare. Eu vreau să te fac. Wow. Deci, ce să zic, ne trebuie... A, da, Ali, sparge, te rog, cărțile și pune-mi mie în chest. Și lasă crafting table-ul jos, mă. Să-mi fac un pickaxe. Și să... Ai chest. Pune-l jos. Sebi, vrei trâncov de iron? De iron. Du-te puțin mai încolo. Bă, ăla ești tu. Ești pe aproape de mine. Nu, lasă-l. Să spargi alea, ok? Cărțile. Să vezi să te dezambată la de la acolo. Sebi, îți caut niște lună. Te-ai ocupat tu. Da, vreau să... Uite cum îi se vede la zi. Ok, mai stăm un pic și o să închidem filmarea, îl așteptăm pe Ali să spargă bookshelf-urile și o să închidem filmarea și o să începem un nou episod imediat. Maximul la mine de durată o să fie de 15 minute și nu. Și la mine tot de 10-15. Postez imediat acest episod pe net și... Ne-a intrat țărani în casă. E bine. Săron! Dă-i. Reaction. Dă-i. No, bună, ne vedem mai târziu și asta a fost toată filmarea. Pa, pa, unde închid? Adios. Bă, unde închid? Pace. Ceau. Aici? Da.